A bloody battle played out in Romania in December 1989 that led to the remarkable collapse of one of Europe's most repressive communist regimes, and arguably its most menacing dictator. For the Romanians who challenged him, it was a moment that defined their lives. It was war, it was a war zone here, remembers Traian Rabadia, then a 19-year-old geology student. The 1989's Romanian Bloody Revolution will show you the bloodiest fall of a communist regime way that took place in Eastern Europe, how bravely behaved entire Romanian people choosing freedom or death. Let's start with the first episode. Who started the revolution? În 14 decembrie 1989, o organizație clandestină anticomunistă chema ieșenii la revoltă în Piața Unirii. Securitatea, având informatori peste tot, știa și controla, supraveghea ceea ce se întâmplă dimineața. Au fost arestați 6 din liderii acestei acțiuni subversive. În timp ce securitatea era ocupată să disperseze manifestația de la Iași, mânia românilor a izbucnit la Timișoara. Un protest de susținere a pastorului disident Laszlo Tőkés s-a transformat în protest antiregim. Am trecut și în fața geamului părintelui, lângă perete erau vreo 10 lumânări aprinse și vreo 15 persoane, am înțeles că erau enoriași, iar în spate erau foarte mulți români. Nu m-am îndrăznit să le îndemn la protest, deoarece nici în vis nu aș fi sperat că s-ar putea schimba lucrurile în România cum s-au schimbat în câteva zile. Deci un biet protest, care putea, după părerea mea, fi rezolvat dacă autoritățile făceau un pas înapoi. Erau prea obtuzi, prea înrăiți, după un regim în care nimeni nu li se împotrivise vreodată. 16 seara eram acasă, citeam. Sună telefonul, era maica mea care mi-a spus nu cumva să vii la mine că e scandal mare la Tőkés și miliție. O dat seama că mi-a trebuit bine, am pus telefonul jos și am pornit. Unul dintre cei care m-a ascultat, împreună Tibi Covaci, a venit și a zis, fii atent ce m-am gândit, urc aici în copac și strig libertate, voi strigați după mine. S-a urcat în copac și a strigat, libertate, libertate, libertate. În momentul ăla, câți eram acolo, 100, 200, mai mult nici nu cred că putea să intre, am strigat libertate, libertate, libertate. Și în momentul ăla am simțit altcumva, m-am simțit mai liber, mai cu coloana vertebrală dreaptă. Tramvele erau oprite, aveau niște tampoane din astea destul de înalte, s-au așezat pe chestia asta și a început fiecare să zică ce vrea. Până când a apărut acel băiat care s-a urcat și a zis, mă numesc Daniel Zăgănescu, jos Ceaușescu. Acolo deja era clar mesajul. Am încercat să pătrundem către primărie. În momentul când am ajuns noi acolo lângă primărie, lângă fostul liceu de arte, din 2 camioane au coborât câteva zeci de militari. Din mulțimea care era acolo a ieșit o femeie cu o blană pe ea, cu o geantă în mână și s-a întors spre noi și a strigat, băi, voi sunteți bărbați sau sunteți... Uitați-vă cum se bate o femeie de la AM. Și s-a dus și i-a tras la primul milițian, i-a tras una în față. Și a început. Oamenii au atacat clădirea Comitetului Județean de Partid, au dat foc la steagurile Partidului Comunist fără să dea la tricolor. Au fost conflicte, au venit scutierii, bătălii între oameni și scutieri și ceilalți. Au fost arestări în noaptea de 16 spre 17, au fost 987 de oameni arestați. Oamenii erau vânați ca niște animale. Și această vânătoare de oameni s-a produs în toate marile cartiere ale orașului. În noaptea care a urmat, Timișoara n-a mai dormit. Tot orașul era treaz, toate luminile erau aprinse. Eram noi cu mâinile goale în fața unui stat care avea totul la îndemână, mai puțin sufletul nostru.